E o zi a recuperărilor. Scoatem lista datoriilor, vedem cui avem să-i dăm înapoi, de la cine avem de primit și să fim chit pe chit. Vibrația zilei este 2 și o să cerem ajutorul dacă ne aflăm în impas. Vedem acum ce se întâmplă în fiecare dintre zodii. Leu. Sunt chestiuni mai vechi, printre care niște acte pe care trebuie să le reactualizați, buletin, card, pașaport și o să fiți cu toate la zi. Fecioara, relația cu partenerul de cuplu promite să fie și mai armonioasă și puteți spera la o căsătorie dacă aveți în plan și mariajul. Balanța, o să primiți o invitație fie pentru weekend, fie pentru câteva zile de vacanță, să plecați într-o stațiune turistică la odihnă și distracție. Scorpion, o să apară cineva care își dorește să vă implicați într-un business care va aduce un plus de notorietate și bani. Săgetător, se poate să se mărească anturajul vostru și să vă asortați cu cei din grup, să plecați într-o vacanță sau măcar într-o excursie de o zi. Capricorn, poate abia acum o să parafați niște acte la un notar și o să legalizați o situație, să recuperați bani, bunuri. Vărsător, e cineva care s-ar putea să vă facă o mărturisire legată de posibilitatea de a forma un cuplu și o să vă lase interziși. Pești, întrevedere cu cineva care vă e datur cu un răspuns și viața voastră sentimentală poate lua o turnură fericită. Berbec, o problemă de sănătate zgândăre de ceva vreme și dacă nu interveniți să vedeți ce e, nu o să știți nici cu ce să vă tratați. Taur, o să aveți de făcut niște demersuri ca să obțineți aprobări, să vă recuperați bani bunuri, să faceți investiții. Gemeni, o să primiți un răspuns de la vreo instituție și se pare că va fi unul bun după luni de așteptări. Rac, o să interacționați cu niște oameni care vor da drumul unei afaceri din care toată lumea o să aibă de câștigat. E o zi a recuperărilor.